pentru Cătălin Rotaru și de la Cătălin Rotaru pentru toți urmăriții general din toată lumea. Am făcut melodia care v-am promis-o. Urmărit general. Din cauza voastră acum sunt pe goană, dar nu am motive ca să-mi fie teamă. Din ce făceam eu vă dădeam și vouă. Acum nu mă ascultați și vă faceți că plouă. Mă sunați înainte când vroiam mascații ca să-mi intre în casă. Nu mai țineți minte și acum vreți să mă vedeți cu toți la pedeapsă. Mă dați la ziare că aveți filmări cu mine, dar de ce nu le dădeați când împărțeam o pâine? Și eu am filmări cu voi când venea să luați mită. Acum vreți să mă arestați că meseria-i sfânt, chiar dacă nimeni din lume nu e frate. Își face treaba cu tine și te dă deoparte. Intră în anturaș până află tot și va veni o zi când te nenorocesc pe ori. Chiar dacă nimeni din lume nu e frate, își face treaba cu tine și te dă deoparte. Intră în anturaș până află tot și va veni o zi când te nenorocesc pe ori. Click, clac, ceasul a sunat. După un an de zile n-am să mai fiu căutat. Îmi caut anturajul cu cine merită și n-am să mai fac bine, că binele se uită. Singur de acum și nimeni să nu știe ce gândesc când plec la drum. Nu mai cred în nimeni, că am crezut mereu și văd cât am pierdut acum. Suferi mereu departe de ai mei. Am avut timp să mă gândesc ce fac cu banii mei. Am să fac afaceri mici să pot să mă întrețin și m-am jurat în viața mea la gardă numai. Garda cu nimeni din lume nu e frate, își face treaba cu tine și te dă deoparte. Intră în anturaș până află tot și va veni o zi când te nenorocesc pe ori. Dar cu nimeni din lume nu e frate, își face treaba cu tine și te dă deoparte. Intră în anturaș până află tot și va veni o zi când te nenorocesc pe ori. Și mi-amintesc când spuneați că suntem frați, dar cât v-ați dus peste mama ca să o terorizați. O întrebați unde mă ascund și spuneați că n-am scăpare, că la fiecare fapta mea aveți film. Cum e garda, bea cu tine se distrează și când își fac plană cu tine pe loc te arestează. Îți închid vrăjeala și prostia și când te bagă jos își fac doar datoria. Mă dați la ziare că aveți filmări cu mine, dar de ce nu le dădeați când împărțeam o pâine? Și eu am filmări cu voi când venea să luați mită. Acum vreți să mă arestați că meseria-i sfânt, chiar dacă nimeni din lume nu e frate, își face treaba cu tine și te dă deoparte. Intră în anturaș până află tot și va veni o zi când te nenorocesc pe ori. Dar cu nimeni din lume nu e frate, își face treaba cu tine și te dă deoparte. Intră în anturaș până află tot și va veni o zi când